Văzând cum autobuzul a plecat din stație, Maria s-a aruncat în față, sperând că șoferul o va îndura, va deschide ușile și nu o va lăsa să întârzie la muncă. Chiar astăzi, când se decide soarta ei, dacă va fi șefa departamentului sau nu. Dimineața a dormit. Apoi a aflat că mașina nu pornește. De ce îi merge totul prost? Trecând strada, a fost la un pas să fie lovită de roțile unui SUV negru. Ai înnebunit complet? Te arunci sub roți. Auzi un glas cunoscut, iar Maria s-a oprit. S-a uitat la coada autobuzului. Ei bine, gata. Se pare că trebuie să se împace cu gândul că pentru promovare vor alege o persoană mai disciplinată. Cu greu își stăpânea lacrimile de supărare, și-a întors capul și l-a privit fix pe șofer. Maria, lăsând geamul jos, iar Simion, parcă nevenindu-și în fire, se uita la fața ei supărată și încerca să se ciupească pentru a crede în ceea ce vede. Nu-i venea să vorbească cu el. Acum 3 ani s-au despărțit ca dușmani. Din acele relații a ieșit moral distrusă și, se poate spune, sfărâmată. Cu mare dificultate l-a șters din viața ei, iar apoi a petrecut mult timp recuperându-se și vindecându-și rănile sufletești. M-ai făcut să întârzii. Nu vezi că fata se grăbește să prindă autobuzul? Ai fi putut să mă lași să trec. Din cauza ta am întârziat la muncă, a murmurat ea. Cu colțul ochiului a observat că Simion, uitându-se la ea, a rămas cu gura căscată de uimire. Din toate părțile claxonau mașinile. Șoferii mașinilor care treceau nu se sfiau să fie răi. Să te urci în mașină, unde te grăbești atât? Te duc. Gratuit. Pe fața lui a apărut un zâmbet viclean. În orice altă zi ar fi refuzat, dar astăzi Dumnezeu i l-a trimis. Deschizând ușa din dreapta, s-a lăsat pe bancheta din spate. Ca să nu se mai întâlnească privirile, a spus repede adresa și s-a uitat pe fereastră. Câți ani au trecut de când nu ne-am văzut? Totuși, nu trebuia să mă urc. Acum va începe să se comporte ciudat. Ar fi vrut să-i facă observație să nu mai flirteze cu ea și să se concentreze mai mult pe drum. Pentru fericirea deplină, ar mai fi trebuit să aibă un accident. Atunci totul ar fi fost perfect. Nu-mi amintesc, a spus ea, strâmbând din nas. Simion a râs. Maria și-a amintit cum a aruncat o privire în pașaportul lui. Văzând ștampila de căsătorie, aproape că și-a pierdut mințile, iar când și-a revenit, și-a strâns lucrurile, i-a spus tot ce crede despre el și a plecat. De fapt, înainte de asta a spart puțin din vasele din apartamentul pe care l-a închiriat acel nenorocit. Să se scuze, să caute întâlniri, Simion nu se grăbea. Cum ai trăit tot acest timp, Maria? A întrerupt tăcerea Simion. Totul e bine. M-am căsătorit. Apartamentul e pe credit. Ca să scape de el și să nu mai insiste, a decis să mintă. Te-ai căsătorit? Bravo! De ce nu porți inel? Mă grăbeam la muncă. Am uitat să-l pun. Ce ciudat! Se uită atât de insistent, parcă vrea să o scoată la o discuție sinceră. Da, chiar acum. Așa că i-a spus tot. Ajunge. Au trecut vremurile când nu se putea sătura de el. Cine vorbește despre inel? Eu nu l-am văzut niciodată pe degetul tău inelul. Ca să facă față emoțiilor, și-a încrucișat mâinile. Îi veneau în minte cuvintele lui mincinoase despre dragoste și promisiuni pe care nimeni nu intenționa să le îndeplinească. Regret. Nu am purtat niciodată inelul, iar acum nu mai trebuie deloc. Recent m-am divorțat. Din cuvintele lui, inima i s-a oprit, literalmente pentru câteva secunde, apoi a început să bată din nou. A fost la un pas să spună că i-a născut un fiu, dar s-a oprit la timp. Suflând greu, și-a strâns dinții mai tare. Să crezi în acest om nu este respectuos. Acum 3 ani, Simion jurase că nu are pe nimeni în afară de ea. Și el era deja căsătorit de mult și fericit și nu intenționa să divorțeze. Te-am amintit adesea. De multe ori am vrut să te găsesc, dar am înțeles că nu am dreptul. Mi-a fost atât de greu când m-ai părăsit. Hai să nu ne mai amintim. Nu vreau. Totul e în trecut. Fiecare are viața lui. Eu am so. Și-a mușcat limba ca să nu mai spună despre Romca. Să trăiască liniștit și să nu se gândească la nimic. Cine știe? Poate că nu-i trebuie deloc un soț. Iar noi cu Romca nu ne vom impune. Lucrezi aici? A întrebat el, privind clădirea imensă de birouri. Da, lucrez aici. Mulțumesc că m-ai dus. A întins mâna să deschidă ușa. Așteaptă. Dă-mi numărul tău de telefon.
Ești atât de mândră și independentă. Ai schimbat imediat numărul. Am sunat de multe ori. Am vrut să vorbesc. Maria s-a abținut cu greu să nu râdă. A sunat. Dacă ar fi vrut să o găsească, putea să vină la universitate. Nimeni nu s-a ascuns de el. Nu a ratat niciodată cursurile. De ce? Nu văd necesitatea de a mai vorbi cu tine. Cât timp trebuie să-ți spun că sunt căsătorită și, spre deosebire de tine, nu intenționez să-mi înșel soțul. Acum 3 ani, nu avea timp să-i scoată minciunile din urechi. Nu-i clar că nu mai există acea studentă naivă care, ca o proastă, prindea fiecare cuvânt al lui și cânta ode în fiecare minut? Maria, până la ce oră lucrezi? Vreau să ne întâlnim și să vorbim liniștit. Sper că te-ai mai calmat și nu o să mai arunci vasele și să mă înjuri. Încrederea lui în sine nu avea limite. Se părea că cuvântul soț Simion îl ignora și nu voia să acorde atenția celor 3 litere. Nu-i vine să creadă că nu-i trebuie? Trebuie să plec. Întârzi. Am o zi grea astăzi. Nu trebuie să mă aștepți după muncă. Niciodată. La revedere, Simion. Maria a deschis ușa. Eu spun, ne vedem seara, a spus el ferm, privindu-i fața cu un ochi serios. Fără a mai spune un cuvânt, Maria a ieșit din mașină. Ceasul arăta fără 5 minute 9. Faptul că Simion a dus-o avea și avantajele lui. A ajuns la muncă la timp, nu a întârziat. Ce dacă a întâlnit o persoană din viața trecută, cu care visa să nu se mai întâlnească niciodată? O idee prostească, desigur, având în vedere că trăiesc în același oraș. Maria a intrat în birou. S-a așezat la biroul ei. A pornit computerul. A dat din cap, ca și cum ar fi vrut să scape de o vrajă și să-și pună gândurile în ordine. Nu-i mai trebuia să se gândească din nou la el. Să continue să se plimbe și să-i aburească mințile altor fete naive, ea nu mai are nevoie de asta. Pe numele Simion și-a dezvoltat o imunitate puternică, iar chiar și pentru fiul ei nu se va mai uita niciodată în direcția lui. De ce să răscolească trecutul și să sape în substanțe urât mirositoare? Universitatea a terminat de mult, s-a angajat la o muncă decentă, își crește fiul. Datorită unor profesori buni, a învățat să ocolească și să nu acorde atenție oamenilor care nu merită. Și dacă Simion speră din nou să-i aburească mințile cu vorbele lui șirete și ambig, acum va da cu capul de zid. Au și numele. Maria s-a abținut cu greu să nu plângă. Toți au sărit să o felicite, unii întindeau mâna să o strângă. Totul se întâmpla ca într-un vis. Nu cumva de data aceasta norocul nu a trecut pe lângă ea, ci s-a întors cu fața spre ea și a devenit cea mai tânără șefă de departament de la firmă. Încă nu-i venea să creadă că asta se întâmplă cu ea în realitate. Până la sfârșitul zilei de muncă, nu s-a mai gândit la Simion. În pauza de prânz a trebuit să organizeze un mic bufet. De fapt, băutura principală a fost ceai și suc, dar cei care nu conduceau astăzi au putut să guste șampanie. Atâtea urări și cuvinte frumoase la adresa ei Maria nu mai auzise de mult. De ziua ei nu a mai sărbătorit de câțiva ani. Din legea prostiei, tocmai în această zi sau cu o zi înainte, fiului ei îi creștea temperatura, iar Maria nu avea deloc chef de sărbători. Numai când a ieșit afară și-a amintit că astăzi este fără mașină. Dar imediat a văzut SUV-ul cunoscut. Simion a ieșit din mașina lui, a deschis ușa din spate și a scos un buchet de flori. De ce ești aici? Te-am rugat să nu mai cauți întâlniri cu mine. Nu-i clar? Suflând greu, Maria nu se grăbea să ia florile. Acasă cu el nu va merge sub nicio formă. E suficient că Simion știe acum unde lucrează. Acest seducător de inimi feminine se aștepta evident la o seară romantică. Te-am avertizat că te voi aștepta seara. Și eu nu arunc cuvinte în vânt. Simion a deschis ușa din față pentru pasageri. Urcă în mașină, căci oamenii deja se uită la noi. Acum 3 ani, când a spart practic toate vasele din apartamentul lui închiriat, plângând și cu nasul înfundat, s-a întors din nou la cămin. Era convinsă că Simion o va căuta, o va urmări, îi va controla fiecare pas. La început, și-a justificat comportamentul. A crezut că se ocupă serios de divorț. Aștepta mult așteptatul document, iar de îndată ce acesta va fi în mâinile lui, va veni, se va pune în genunchi și nu o va mai lăsa niciodată să plece. De fiecare dată când ieșea afară, căuta cu ochii mașina cunoscută, dar Simion nu a apărut niciodată. Când a aflat că este însărcinată, a înțeles că nu are de ales. Tatăl copilului i-a părăsit, preferând să rămână cu familia lui. Poate că a procedat corect, dar Maria nu i-a fost mai ușor.
A mers la doctor cu un singur scop, să facă analize și să se programeze pentru avort. Dar s-a dovedit că are rhesus negativ și că avortul este periculos. În momente dificile, ca întotdeauna, mama a susținut-o. Fără să inte o clipă, și-a vândut apartamentul și s-a mutat mai aproape de fiica ei. Înțelegea că în orașul mare Maria va avea mult mai ușor să-și organizeze viața personală. Ce contează ce ai spus? Vei da ordine soției tale. Să stai lângă birou și să te cerți nu era foarte confortabil. Din clădire ieșeau constant oameni. Unii îi făceau cu mâna Mariei, alții se apropiau și o felicitau din nou. Se uitau cu interes la Simion. Dar cel mai interesant era cum reacționa inima ei la apariția lui Simion. De aproape, începea să bată trădător și îi spunea că îi face o plăcere teribilă să-l vadă. Își alunga gândurile trădătoare, considerându-le o slăbiciune feminină. Dar nu putea să facă nimic în privința asta. Maria a luat buchetul. Simion a ajutat-o să se urce în mașină. Până la urmă, nu pierde nimic. Ei bine, vor vorbi. Se gândea că, ca o proastă visătoare, și-a imaginat tot felul de prostii. S-a visat, iar în final se va dovedi că el este încă fericit și căsătorit, iar ea nu-i mai trebuie deloc. Acum 3 ani. Diavolul l-a făcut să lase pașaportul la vedere. De ce nu l-a băgat în geantă? Simion nu a înțeles niciodată. Poate pentru că era sigur de Maria. Nu observase niciodată că ea avea obiceiul să se răsfoiască prin lucrurile lui. Simion s-a căsătorit exclusiv din întâmplare. Cu Olesia nu s-a întâlnit cu adevărat. Odată s-a trezit lângă ea după o petrecere. Și cumva totul s-a întâmplat de la sine. Iar după o lună a fost șocat că este însărcinată. Nu se gândea să se căsătorească atât de devreme, voia să mai petreacă. Dar nu s-a putut decide să lase copilul fără tată. El și soția lui erau amândoi bruneti, iar Nica s-a născut blondă. Văzându-și nepoata, mama lui nu și-a exprimat gândurile cu voce tare, doar a clătinat din cap cu uimire. Iar el a decis să facă în secret un test ADN. Analiza a arătat un grad de rudenie de 0. Simion își amintea cum soția lui clipea cu genele ei false, plângând și asigurându-le că a falsificat rezultatele. Apoi l-a șocat, spunând că nu va exista divorț până când copilul nu va împlini 1 an. Adunându-și lucrurile, Simion a plecat de acasă. A închiriat un apartament. La început, a evitat toate fetele, iar apoi s-a întâlnit cu Maria. La început, s-a comportat cu ea cu precauție, așteptând constant un fel de capcană. De ce nu a oprit-o atunci? Toată seara a strâns cioburile de vase. O suna constant, îi trimitea mesaje, dar ea nu a citit niciun mesaj, iar apoi a schimbat cartela SIM. În seara următoare a cumpărat un coș imens de flori, s-a dus să se împace cu ea, dar pe drum a avut un accident. S-a trezit în spital. După o lună a fost externat, iar apoi a stat acasă la părinți timp de 6 luni. Era supărat că Maria nu a sunat niciodată în această perioadă. Ei bine, spune-mi, cum ai trăit tot acest timp? A întrebat Simion, luând o înghițitură dintr-o băutură de merișor. Maria nu a stat mult pe gânduri. A fost de acord să-i facă companie și să ia cina la restaurant. I-a spus mamei că se va întoarce puțin mai târziu. Stătea ca pe ace. Știa că o așteaptă acasă și pregătesc o cină festivă. Dar îi dorea atât de mult să vorbească cu el. Înțelegea că procedează greșit, dar nu putea să facă nimic în privința asta. Cât timp trebuie să-i spună că totul e bine? Văzând că mama i-a trimis un mesaj, a deschis-le. S-a uitat cu zâmbet la fotografia în care fiul ei punea maioneză pe salată. Pot să văd. Simion a întins mâna, dar Maria, fără să-i acorde atenție cererii, a închis aplicația. Nimic interesant, a răspuns ea rece. A împins telefonul deoparte, dar mama, parcă intenționat, a trimis din nou câteva mesaje. Ai primit un mesaj. Maria s-a lăsat pe spătarul scaunului, a luat telefonul. Simion s-a ridicat de la masă și s-a așezat lângă ea. Era atras de telefonul ei ca un magnet. Știa că nu este frumos să se bage în spațiul altcuiva, dar nu se putea abține. Îmi arăți fotografiile? A întrebat el zâmbind. Nu, nu ți arăt. Am spus că nu e nimic interesant. De unde știi? Poate că mă interesează foarte mult de ce te uiți cu atâta căldură la fotografiile unui copil mic? Simion a luat telefonul ei. Care este parola ta? Poate că nu ar trebui să te bagi acolo unde nu trebuie? Maria a întins mâna, dar Simion nu avea de gând să-l returneze. Îți iau exemplu.
Tu ți-ai băgat nasul în pașaportul meu. Deși nimeni nu te-a rugat, nu m-ai ascultat. M-ai numit în toate felurile și ai plecat. Iar eu, de altfel, aveam planuri serioase pentru tine. Atât de serioase încât am dispărut în neant și nu m-am interesat niciodată cum îți merge. Cu un ton supărat, Maria a spus și a smuls mobilul. De frică, l-a ascuns în geantă. Era pe cale să deschidă gura să-i mulțumească pentru seară, să se despartă și să plece acasă. Dar, auzind cuvintele lui, s-a oprit. M-am dus la tine. Am avut un accident. Am fost o lună mai întâi în spital, iar apoi acasă am învățat din nou să merg. Când m-am ridicat în picioare, tu deja ai obținut diploma și ai plecat din cămin. Am decis că, ei bine, înseamnă că nu este destinul nostru să fim împreună. Simion a tăcut. Iar Maria parcă și-a pierdut echilibrul. Stătea ca pe balamale și nu știa cum să se comporte. În memorie i-a apărut clar acea seară. De atâtea ori l-a amintit, s-a înjurat pe sine, a încercat să-l șteargă din memorie și să nu-l mai amintească niciodată. Dar, în ciuda durerii tăioase, nu putea să facă nimic în privința asta. În tâmple bătea disperat. Spune-mi, tatăl trebuie să știe că are un fiu. Roma este o copie exactă a lui. Simion, trebuie să-ți spun, a spus Maria încet, gândindu-se încă dacă face bine. Se temea cel mai mult că nu va crede sau va începe să spună că nu poate fi așa, ne-am protejat. Maria își amintea foarte bine că, da, s-au protejat, dar ce rost are acum să mai vorbească despre asta? Roma crește, iar faptul că nu a avut pe nimeni în afară de el, Maria nu se gândea să se justifice. Eu toată atenția mă uitam la ea de parcă nu s-ar fi despărțit și nu ar fi fost în spatele lor acești 3 ani lungi. Maria își amintea bine acel privire, o urmărea de când plângea noaptea în pernă, fiind însărcinată. Iată așa întâlnire. A auzit Maria o voce feminină necunoscută. Pe fata aceasta o observase de mult. Simion stătea cu spatele la ea, iar ea, ca un hipnotizator, o fixa cu privirea, parcă își perfecționa măiestria pe el. Ce? M-ai urmărit? A spus Simion nemulțumit, aruncând o privire supărată la fată. Ce mai lipsea? A râs ea. Am venit cu prietena să luăm cina. Nu ne-am mai văzut de mult. Am decis să ne întâlnim în restaurantul nostru preferat. Văd că nu te-ai schimbat. Da, și nu sunt singură. Mi-ai găsit rapid o înlocuire. Ieri doar ne-am certat, iar astăzi te văd cu alta. Cum să înțeleg asta? Credeam că iubitul meu Simion suferă. Nu mănâncă, nu bea, îi este dor de iubita lui Miloca. Simion a zâmbit, a băgat o suviță de păr de la Maria după ureche. A zâmbit din nou când ea s-a retras de la el. Fără să aibă de gând să rămână la masă nicio secundă, s-a ridicat brusc, a luat geanta în mână. Mulțumesc pentru seară. Fata, nu este ceea ce credeți. Noi suntem doar vechi prieteni. Ne-am întâlnit din întâmplare dimineața. Așa că te-am deranjat? Mila a ridicat sprâncenele cu uimire. Nu, nu, ce vorbești? Ai venit exact la timp. Trebuie să plec, mă așteaptă acasă. O înțepătură de rușine s-a înfipt imediat în inimă. Maria și-a plecat privirea. De ce a fost de acord cu această cină nenorocită? S-a abținut cu greu să nu izbucnească în râs isteric. Se vedea că pe fruntea ei era scris cu litere mari că este o proastă și că greșelile ei nu o învață nimic. Cine te așteaptă? Maria, oprește-te, nu am vorbit încă, iar Mila deja pleacă, prietena ei așteaptă. Simion s-a ridicat, a prins-o de cot. Am venit împreună, plecăm împreună, iar cu Mila vom vorbi mai târziu. Da? S-a adresat ei. Dar Mila s-a așezat la masă și nu avea de gând să plece. Aplecându-și capul pe umăr, a bătut gânditor cu degetele pe bărbie, zâmbind strălucitor. Smulgându-se din strânsoarea lui, Maria s-a întors și a mers spre ieșire. Simion voia să lase bani pe masă, dar, amintindu-și că nu are numerar, a chemat chelnerul și i-a cerut să-i aducă rapid nota. Simion, așteaptă, trebuie să vorbim, nu te grăbi, vechea ta cunoscută nu va dispărea nicăieri. Mila și-a mușcat buza, se uita la Simion, neștiind deloc cine este. Ignorând cuvintele ei, a grăbit chelnerul, s-a enervat că acesta era atât de lent și se uita constant la ușă, de parcă aștepta ca vechea lui cunoscută să se răzgândească și să se întoarcă. Să te așezi, a spus Mila rece. Comportamentul lui a început să o irite. Cu o săptămână în urmă vorbeau despre cât de bine ar fi să-și legalizeze relația, iar astăzi Simion nu voia să se uite nici măcar la ea.
Mila, ne-am despărțit. Observă, din inițiativa ta. Chelnerul a adus în sfârșit nota. Simion a pus cardul pe terminal, a tastat rapid codul. De îndată ce plata a fost efectuată, a făcut un gest cu mâna și a alergat după Maria. Iesind pe ușă, s-a uitat în jur. Nu era nicăieri. Nu, dar ce ghinion? Atâția ani nu ne-am văzut. Simion spera că a uitat de mult, dar, văzând-o din nou, a realizat că a încercat în zadar să alunge imaginea acelei brunete cu picioare lungi din capul său. Scoțând telefonul din buzunar, și-a amintit că nu i-a aflat numărul. Dar de ce a venit Mila? De ce chiar în acel moment, când el încerca să-i spună tot Mariei? Și era absolut sigur că ea a crezut, s-a implicat. Încă puțin și s-ar fi înțeles unul pe altul. Ușile s-au deschis. Mila a ieșit pe stradă. A scos un pachet de țigări. De câte ori i-a cerut să se lase. O vreme, Mila a încercat. S-a străduit să nu fumeze măcar în prezența lui. Simion, te iubesc, nu vreau să te pierd. Îți voi spune mai mult, astăzi mă pregăteam să-ți cer iertare și să mă întorc din nou la tine. Iartă-mă, uneori sunt îngrozitor de necontrolată, dar mă voi îndrepta. Mila l-a îmbrățișat de gât. De obicei, șoapta ei îi provoca fiori pe piele. Astăzi, Simion a simțit un sentiment inexplicabil de antipatie și s-a abținut cu greu să nu izbucnească și să nu-i spună tot ce crede despre ea. Eu o iubesc pe Maria. Am iubit-o întotdeauna. Așa că acum vei arunca toate prostiile din capul tău minunat. Și vei uita de mine odată pentru totdeauna. Am convenit? Nu, a spus ea. Simion, îți amintești că i-am cerut tatălui meu să-i găsească un loc de muncă călduț viitorului ginere? A spus ea serios, atinându-le intenționat cu obrazul ei de barbă. Simion a zâmbit. Nu, gata, destul. Cât poți să te minți? Despre ce loc călduț poate fi vorba când soarta se decide? Dar când Mila a spus că dimineața de vreme o așteaptă la biroul de resurse umane al firmei unde lucrează Maria, fără intare, a fost de acord. Și-a imaginat expresia surprinsă a Mariei când se vor întâlni, iar ea nu va putea să fugă nicăieri. Din gândurile lui Simion l-a scos vocea Milei. Simion, tatăl meu mi-a trimis acum un mesaj. Mâine la 9 dimineața te va aștepta lângă birou. Tata nu știe că suntem în ceartă. A cerut să se asigure de tot cămașă, cravată, costum. Ca să facă o impresie, trebuie să fii îmbrăcat impecabil. Vrei sau nu, dar va trebui să rămân la tine peste noapte. Mila, ce înseamnă să rămâi la mine peste noapte? Simion s-a gândit. De ce are nevoie de toate acestea? Să-și schimbe locul de muncă nu era în planurile lui. Îi ajungea întotdeauna. Chiar dacă lucra ca IT-ist, nu într-o companie atât de cunoscută precum cea a Mariei, dar îi permiteau să lucreze și în altă parte. Pentru tatăl Milei, compania nu era prestigioasă. De îndată ce s-au cunoscut mai bine, a început să caute insistent un alt loc de muncă pentru el. Simion, desigur, nu era împotrivă. Dar acum, dacă va accepta, va trebui să se împace din nou cu Mila, iar asta nu era în planurile lui de viitor. Simion, ai fost atât de surprins, parcă nu am dormit niciodată la tine și că va fi prima noastră noapte de nuntă. Aprinzând o țigară, ea a spus cu un ton jucăuș. Mila, tu ieri ai luat toate lucrurile tale și ai plecat. Închizând ușa după tine, am realizat că, într-adevăr, trebuie să ne despărțim. Ei bine, nu te iubesc. Sunt sigur că nici tu nu mă iubești. Doar că nu vrei să recunoști asta. Mila s-a sprijinit cu umărul de perete și, ridicându-și capul în sus, a râs. Repetă încă o dată că o iubești pe Maria ta. Uite-te la ea, e atât de perfectă. Știe să arunce praf în ochi. Dar pe mine nu mă poți păcăli. Eu le văd pe asemenea de la o poștă. Se dă drept cineva deosebit, iar apoi se dovedește Fără să continui, am dat din mână. Unde e Maria ta? A răsucit capul cu un aer jucăuș. Am pierdut-o, dar eu nu te-aș fi părăsit niciodată. Nu aș fi plecat lăsându-te singură cu fosta iubită. Dimpotrivă, aș fi rămas până la capăt, ca fata să se dezamăgească și să știe că bărbatul meu nu este pe placul ei. Acum Mila înțelegea că nu poate pur și simplu să se supere și să se descompună. Un pas greșit și totul. Da, e neplăcut să te simți pe locul 2. Era extrem de frustrant când Simion era gata să se întindă în fața acestei Maria, de parcă nu avea nicio pată întunecată. Dar Mila nu se gândea să se predea.
cu atât mai mult cu cât nu a văzut în fața ei un concurent în persoana Mariei. Vor trece câteva luni și Simion va înțelege că nu se potrivește cu Maria. Mila, eu chiar o iubesc. Cu Maria ne-am întâlnit cu mult înainte de tine. Dacă nu aș fi avut accidentul atunci, poate că acum am fi avut deja copii. Eu, în orice caz, mi-aș fi dorit foarte mult asta. Tot acest timp am încercat să o uit, iar astăzi dimineața am realizat că nu poți uita o persoană iubită. De aceea Simion a tăcut. Gândurile, ca un roi de albine, se înghesuiau în cap, schimbându-se una pe alta. Simion era sigur că dacă acum îi va ceda Milei, nu se va ierta niciodată. Va înceta să se respecte, iar cel mai important, va pierde pentru totdeauna pe Maria. La revedere, draga mea! Sunt sigur că vei întâlni pe cineva care te va iubi. Simion a deschis mașina pentru a nu-i vedea lacrimile. S-a întors. În spatele lui s-au auzit suspine, iar el a simțit un șoc, ca și cum l-ar fi lovit un curent electric. Dar ce idiot! Nu se putea explica mai bâlând? A făcut-o pe fata care i-a mărturisit dragostea să plângă. Și cu ce i-a răsplătit? A încercat să lovească acolo unde doare cel mai tare? Dar totuși a reușit să se stăpânească și, până nu s-a răzgândit, a mers repede spre mașina lui. A ce să-i spun tatălui? Mâine mergi la interviu. Abia reușind să-și miște limba, a aruncat în spatele ei Mila, a suspinat, a clipește din gene, sperând încă să-l rețină și să-l înduioșeze. Spune-i că nu am nevoie de asta. Fără să-și întoarcă capul, a răspuns Simion și, deschizând ușa, s-a așezat în mașină. Simion, ce fel de grădiniță ai organizat? M-am înțeles cu omul. L-am rugat să te angajeze într-o firmă decentă, iar tu. Ehor Alexivic a tăcut. În telefon s-a auzit un oftat greu. Apoi a urmat o pauză. Simion presupunea că Ehor Alexivic numără până la 10 pentru a se calma și apoi a continuat conversația. Așa a făcut întotdeauna și l-a învățat să nu se grăbească. Mila mi-a spus că v-ați certat. Nu mă așteptam la asta. Te consideram deja aproape ginere. Ei bine, ce să facem? Nu poți forța dragostea. Iată ce este. Ehor Alexivic a tușit. Mi-e jenă în fața omului. Ieri l-am asigurat că am un specialist excelent în IT. Și dacă te vor lua, nu vor regreta. În general, vino mâine la 9 dimineața la interviu, iar apoi gândește-te singur cum să procedezi. Nimeni nu te va forța să te căsătorești pentru această favoare. Mila știe să-și ceară prețul, nu se va impune nimănui. Auzi, cuvintele socrului neîmplinit, Simion nu știa cum să se comporte în această situație. Să mulțumească sau să refuze o astfel de ofertă neobișnuită. Apelul a fost atât de nepotrivit. Mulțumesc, Ehor Alexivic, voi merge la interviu, a spus Simion în șoaptă. Ei bine, am ajuns la o înțelegere, a spus Ehor Alexivic rece și a încheiat imediat apelul. Simion a venit special mai devreme. A stat în mașină, se uita în jur. Printre trecători căuta pe Maria. Nu a observat imediat mașina parcată lângă el. Maria, salut! Simion a ieșit din mașina lui. Așteaptă, am nevoie de ajutorul tău. Ultimele câteva zile Maria a fost ca într-o ceață. La început s-a îngrijorat că conducerea o va considera prea tânără și nu îi va încredința postul de șef de departament. Apoi a fost scoasă din ritm întâlnirea cu Simion. Bine că s-a gândit la timp și nu i-a spus despre fiu. Astăzi nu a dormit toată noaptea. A venit la muncă ca pe pilot automat, nici măcar nu a observat mașina parcată. Auzi, vocea lui Simion a făcut-o să tresară de surprindere. Ce fel de om ești? Nu te poți abține. Un bărbat adult se comportă ca un adolescent. Maria, m-au invitat la interviu. Nu arăți unde este biroul 327? A spus așa, de parcă s-ar fi despărțit pe o notă prietenoasă ieri. Primul impuls a fost să-l trimit departe, să-i spun că nu sunt pe aceeași lungime de undă. Biroul ei se află în altă aripă. Chiar dacă îl vor angaja, să se țină departe de ea. Dar ceva a oprit-o. Intuiția a făcut-o să zâmbească și să facă pe cea care nu s-a supărat deloc pe el. Cine știe, poate că va trebui să lucreze împreună. Ieri la ședință au spus că în curând va veni un nou specialist în IT. Sigur, te voi arăta. A închis mașina ei și, fără să-l aștepte pe Simion, s-a îndreptat spre birou. Acesta a încercat să nu rămână în urmă. Maria spera că Simion va începe să se justifice pentru seara de ieri. Ieșind din restaurant,
Cu colțul ochiului a văzut cum se revolta și grăbea chelnerul să aducă nota. O privea cum pleacă, ca și cum o ruga să aștepte. Dar chiar lângă intrare era un taxi liber, iar ea, fără să se gândească, s-a așezat pe bancheta din spate, a spus adresa și a plecat. Liftul s-a oprit la etajul 3. Înainte de a ieși, Simion a adunat curajul și a întrebat în ce birou lucrează. Ce importanță are? Du-te deja. Nici puf, nici pene. A spus repede și l-a împins afară din lift. De îndată ce ușile s-au închis, a suspinat ușurat. Sper să nu-l angajeze, s-a gândit ea. Toată ziua Maria s-a gândit la Simion. Oare îl vor angaja sau nu? Această întrebare o interesa foarte mult. S-a încărcat atât de mult, încât nu a observat cum a venit timpul să plece acasă. Închizând biroul, a ieșit pe stradă și a fost pe punctul de a leșina. Lângă mașina ei stătea mama. Cu un zâmbet mulțumit se uita la nepot. Simion s-a așezat în genunchi în fața lui Roma, iar acesta, zâmbind din toți rărunchii, îi povestea ceva tare. Mama! Văzând-o pe Maria, fiul a alergat spre ea. Salut, băiete! Ridicându-le în brațe, a coborât cu grijă de pe trepte. S-a apropiat de mama zâmbitoare. Deși era greu, încerca să nu-i acorde atenție lui Simion. Am decis să te întâlnim. Mi s-a stricat mașina de tocat. Poate că astăzi vom merge împreună la cumpărături? A explicat mama apariția ei. Simion stătea la câțiva pași de Maria. Pe obrazii lui jucau venele. Nu era greu de ghicit că a înțeles totul perfect. Simion trebuia doar să se uite la copil, să întrebe câți ani are, și totul. Nu trebuie să ai 7 ani de acasă pentru a face calcule simple. Maria, nu vrei să ne explici nimic? Vreau să știu adevărul. Observând că din ei zboară scântei în direcții diferite, mama a luat mâna lui Roma și s-a îndepărtat cu el spre o băltoacă, la care acesta se uita de mult. Abia acum a observat cât de mult seamănă Roma cu acest tânăr, cum nu a observat mai devreme. Auzi, că lucrează și împreună cu Maria. I-au spus lui și nepotului tot ce se putea și ce nu se putea. Maria, nu vei pleca nicăieri până nu primesc răspuns la întrebarea mea, a spus Simion. Maria a întors privirea, câteva secunde s-a uitat la fiul ei, care ajunsese la băltoacă, aruncând cu plăcere pietre în apă și râzând. Era atât de absorbit încât a uitat instantaneu de mamă și de unchiul cu care tocmai vorbea. Da, Simion, acesta este fiul tău. Am aflat despre asta când ne-am despărțit deja. Speram că mă vei găsi, dar nu ai apărut. Am crezut că te-ai întors la soția ta. Am vrut să fac avort, dar nu m-am putut hotăr. Mama m-a susținut, singură nu aș fi reușit. Simion a făcut o respirație adâncă, de parcă se temea să audă un alt răspuns. S-a întors și s-a uitat cu un zâmbet mulțumit la fiul său. Roma trebuie să știe că eu sunt tatăl lui, a spus fără să-și desprindă privirea. El este încă mic. Și încă. Maria nu știa cum să abordeze subiectul despre Mila ieri, a înțeles că au dificultăți temporare, iar să devină piatra de încercare între ei, să bată ultimul cui, să-i certe complet, nu dorea asta. Vom sta aici și ne vom clarifica relațiile. Poate că vom merge undeva cu toții 4? E timpul să-l cunosc pe fiul tău, iar pe mama ta de asemenea. Înțelegi că acum nu vă voi lăsa nicăieri. Ce drăguț! Uită de ea. I-am explicat ieri Milei totul. I-am spus că în afară de tine nu am nevoie de nimeni. Pot să-ți arăt pașaportul. L-am adus special cu mine. Nu sunt căsătorit și nu am copii. În afară de Roma, Simion a scos pașaportul din buzunar. Asigurându-se că nu minte, Maria s-a simțit confuză. Nu era pregătită pentru o astfel de întorsătură a evenimentelor. Bine, să zicem că acum se vor cunoaște cu mama. Se va juca puțin cu Roma, și apoi ce? Au trecut 3 ani. Poate că, cu timpul, sentimentele lui pentru ea s-au stins. Se va juca de-a dragostea și o va părăsi. Și ea va plânge din nou în pernă și se va aduna din nou. Hai să plecăm, trebuie să discutăm cu adevărat. Dar să nu mergem în restaurantul vostru preferat și curajos, a spus Maria, deschizând ușa mașinii ei. Văzând o femeie cu un copil lângă mașină, Simion, fără să se gândească, și-a închis mașina și s-a apropiat. De ce a făcut asta? Nici el nu putea explica. A trebuit să mintă că ei lucrează deja împreună. A fost ușor să o facă pe femeie să vorbească, iar când a aflat câți ani are Roma, de emoție și de furie aproape că s-a sufocat. Cum putea Maria să-l trădeze așa? Ar fi putut să-i trimită măcar un mesaj și să-l felicite.
Spre deosebire de ea, numărul lui de telefon nu s-a schimbat. Simion a rezervat o masă într-un mic cafe confortabil, unde era o cameră pentru copii, pentru a lăsa pe micuț sub supraveghere. Mama, te rog, acesta este Simion, tatăl tău. Maria l-a urmărit pe fiul ei. După ce a mâncat, Roma a alergat cu plăcere să se joace. Foarte plăcut, Irina Sergievna, mama Mariei și bunica fiului tău, a răspuns Irina, examinându-le pe Simion cu atenție. De parcă a visat la asta toată viața și, în sfârșit, i s-a oferit o astfel de oportunitate. Simion s-a simțit mai întâi jenat, apoi s-a adunat. Irina Sergievna, fiica dumneavoastră este egoistă. Dacă aș fi știut că am un fiu, a clătinat din cap. Vă avertizez din start, nu o voi lăsa pe Maria nicăieri, iar pe fiu, cu atât mai puțin. A ridicat vocea atât de tare, încât Maria s-a uitat în jur și l-a rugat să vorbească mai încet. Mama a fost de asemenea confuză. Simion a căzut ca un fulg pe cap. De câte ori a visat să-l întâlnească pe acest tată nefericit și să-i spună tot ce gândește despre el. Dar s-au întâlnit și parcă limba i s-a lipit de cer. Apropo, te-au angajat? La masă s-a făcut liniște. Simion o privea pe Maria cu uimire, de parcă nu înțelegea întrebarea. Deja uitase că a venit să-i spună că conducerea i-a aprobat candidatura și că acum vor lucra împreună. Da, mi-au dat 3 zile să-mi rezolv treburile. Acum nu vei scăpa de mine. A spus gânditor, aruncând din când în când o privire la Roma, încă nu-i venea să creadă că are un fiu atât de mare. Simion, mi-ar plăcea foarte mult să știu care sunt planurile voastre pentru viitor, a întrebat mama. Simion îi plăcea cu siguranță, era evident cu ochiul liber. Mă voi căsători cu fiica dumneavoastră. În dragoste și armonie, vom crește fiul nostru. Și nu intenționez să aștept mult. Am pierdut deja mult timp. Cu Maria vom avea o discuție serioasă pe această temă. S-a uitat semnificativ la Maria, de parcă ar fi lăsat-o în fața faptului împlinit și de decizia ei nu depindea nimic. Chiar așa, să ne căsătorim imediat? Dar să ne cunoaștem mai întâi? A intervenit mama, bucurându-se în suflet că în sfârșit visul ei s-a împlinit și Maria nu va crește singură fiul. Chiar dacă între Simion și Maria nu va ieși nimic, el va trebui să plătească pensia alimentară fiului. Ei bine, de ce imediat? Nu imediat. Mâine voi muta lucrurile cu fiul meu la mine. Apartamentul este mic, dar este al meu. Nu-i nimic, vom trăi puțin, apoi vom vinde, vom cumpăra unul mai mare. Iar peste o lună, ei bine, peste 2, te vom invita la nuntă. Ești întotdeauna atât de încrezător? A întrebat Irina Sergievna cu uimire. De fapt, sunt foarte modest, doar că mi-e frică să nu o pierd din nou pe Maria, de aceea mă grăbesc. Și sper foarte mult la sprijinul dumneavoastră. Mamă! Au auzit cuvântul mamă, Irina Sergievna s-a anecat de surpriză și a fost pe punctul de a-și strogi bluză cu suc. Bine că Maria a ajuns la timp și a luat din mâinile ei paharul, punându-le pe masă. Mamă, nu-i da atenție, Simion este un glumeț cunoscut. Simion a înțeles că a exagerat puțin, dar nu se gândea să se retragă. Cu atât mai mult a realizat că Irina Sergievna este de partea lui. Maria, nu glumesc. Nu glumește. Tot timpul îmi creează triunguri. Data trecută s-a dovedit că este fericit căsătorit, iar acum, în fața mamei, nu a menționat-o pe Mila, am înțeles perfect că Simion este un bărbat sănătos și nu a fost obligat să se abțină complet timp de 3 ani. Acum, în afară de voi doi, nu am pe nimeni. Și te asigur că nu va mai fi nimeni. Niciun poligon. Numai tu, eu și fiul nostru. Pe fața mamei nu a dispărut zâmbetul toată seara. Aplecându-se pe spătarul scaunului, se uita cu ochii mari la Simion. Dacă i s-ar fi dat voie, probabil că ar fi aplaudat stând în picioare la fiecare cuvânt al lui. Maria, nu vreau să te presez, dar îți propun să te gândești bine. Te voi întâlni din nou mâine după muncă și, te rog, anunță-mi decizia ta. Dar te avertizez din start, nu mă voi retrage. Vreau să-mi cresc singur fiul. Am ratat deja foarte multe. Mila a ajuns la clădirea firmei exact în momentul în care Simion și Maria urcau pe scări. A avertizat șeful că va rămâne mai mult, a decis să se asigure dacă Simion va accepta oferta tatălui sau nu. A fost foarte surprinsă să-i vadă împreună cu Maria. Nu cumva l-a găsit totuși? Și-a amintit cum s-a îngrijorat că nu a avut inspirația să-i noteze numărul de telefon. O durere de cap a apărut din întrebările la care nu avea răspunsuri.
Aproximativ o oră și jumătate mai târziu, Simion a ieșit din birou singur, s-a așezat în mașină și a plecat. Mila a fost cuprinsă de panică. Nu cumva Maria lucrează aici și acum, datorită eforturilor tatălui ei, vor fi împreună pentru totdeauna? Ei bine, tata, ai făcut-o bine. Mila a ajuns la muncă cu o stare de spirit groaznică. Pe tot parcursul drumului s-a certat cu ea însăși că în acea zi nu s-a putut abține. De câte ori s-a jurat că nu se va mai expune. Ei bine, nu a fost greu să-i placă lui Simion că și-a umplut buzele cu botox. De ce a trebuit să-l numească țărănesc, să-și adune lucrurile, să strige că nu sunt pe aceeași lungime de undă? Mila a suspinat greu. Cum ar fi vrut să-i demonstreze lui Simion că face o greșeală ireparabilă. Văzându-le în restaurant cu Maria, a realizat că nu este pregătită să-l piardă. Era sigură că Simion a luat decizia de a se despărți de ea din emoții. Apoi va regreta, dar nu va mai putea schimba nimic. Mil, de ce ești atât de supărată? A întrebat-o colega de muncă. Te-ai certat din nou cu Simion. Nu te îngrijora, vă veți împăca. Sortând documentele de pe birou, încerca să o liniștească Angela. E ușor să spui. Mila a șters o lacrimă neinvitată, și-a umflat buzele și s-a întors. Ne-am despărțit definitiv. Simion nu vrea să se împace. A întâlnit pe cineva cu care s-a întâlnit înainte de mine, a realizat că a iubit-o mereu doar pe ea. Măcar. A murmurat printre dinți. Am văzut-o ieri în restaurant. Toată perfectă. Urăsc astfel de arogante. Mă face să mă simt rău. Să vedem cum va vorbi Simion peste câteva luni. Sunt sigură că se va plictisi repede de ea. Se va întoarce să se împace, dar va fi prea târziu. Nu-l voi ierta. Mila a înghițit cu voce tare. Privea la Angela și a observat că aceasta a luat în greutate în talie. Și tu, din întâmplare, nu ești însărcinată? Te plângi că te simți rău, că te simți rău. Hai, spune-mi. Te-ai decis să-l bucuri pe soțul tău și să-i faci un copil. Inima ei s-a strâns. Dacă nu s-ar fi despărțit de o sarcină nedorită cu 2 luni și jumătate în urmă, acum s-ar pregăti să devină mamă, iar Simion nu ar fi părăsit-o niciodată. Iată că Angela a făcut totul corect. De aceea, Pașenca o răsfață. Iar ea voia să mai petreacă puțin timp. Iată că a ajuns singură. Se vede? Deja în a 3-a lună. A spus Angela, punându-și cu grijă mâna pe burtica ei aproape plată. Sigur că se vede. S-a lățit în talie. Probabil că va fi fetiță. A spus Gnusava, ștergându-și nasul, cu o voce dulce și abia reușind să nu plângă din nou. De ce am făcut avort? A suspinat greu, pornind computerul. Dar ce să mai vorbim acum despre asta? Nimeni nu este asigurat împotriva greșelilor. Ei bine, trebuia să te gândești mai devreme. Mil, dar spune-i că ești însărcinată. Du-te, cumpără un test la farmacie. Dă-l mie. Seara îi vei duce lui Simion un cadou cu 2 linii. Te vei preface că te simți rău. Ei bine, iar apoi te vei descurca în funcție de circumstanțe. Sunt sigură că dacă Maria va afla despre asta, îl va părăsi imediat. Nu va dori să lase copilul fără tată? Mila s-a gândit. Când și-a imaginat expresia surprinsă a lui Simion, pe fața ei a apărut un zâmbet forțat. Se uita la Angela și nu știa cum să procedeze mai bine. Poate că ar trebui să mergi la o ghicitoare? Sveca a mers și nu a regretat. Soțul ei s-a întors la ea după o lună, iar amanta nu vrea să audă nimic. Mila a clătinat din cap, voia să plângă din nou, să-i mulțumească lui Angela pentru compasiune și să-i spună că niciuna dintre opțiunile propuse nu îi se potrivește. Dar, pe de altă parte, Mila își amintește foarte bine cum Angela a obținut ceea ce dorea de la Pașca. El avea și o fată cu care s-au întâlnit mult timp. Se pregăteau să se căsătorească. Dar, în cele din urmă, Pașa s-a căsătorit cu Angela, iar fata lui Pașa a plecat în alt oraș, s-a căsătorit și toți sunt fericiți. Dar ce dacă după avort nu voi putea avea copii? Încă ezitând, a întrebat Mila, își imagina deja cum Simion se întoarce la ea, cu capul plecat, cerându-și iertare, întinzându-i cutia dorită cu inelul. A găsit despre ce să se îngrijoreze. Vei faci fiv. Medicina modernă nu stă pe loc. Acum trebuie să te gândești cum să nu-l pierzi pe Simion. El este un tip bun. Merită să lupți pentru el. Punând accent pe ultimele cuvinte, a spus Angela calm. De la tată, Mila știa că Simion a fost angajat. În 3 zile urma să înceapă lucrul.
A încercat să-l convingă pe tată să spună o vorbă, ca să nu-l angajeze, dar tata a spus că nu se va face de rușine. Trebuia să te gândești mai devreme, iar acum este prea târziu. La 6 seara a ajuns la birou. Se aștepta ca Simion să vină să o întâmpine pe Maria. Iar dacă nu va fi, cu atât mai bine. Mila s-a uitat în jur. Mașina lui Simion nu era nicăieri. Ei bine, bine, s-a gândit ea. Văzând-o pe Maria, a ieșit din mașină, îndreptându-se rapid spre ea. Maria, pot să te rog ceva? Fata s-a oprit, s-a uitat la Mila cu uimire. În ochii ei a trecut o frică, care a fost imediat înlocuită de un zâmbet obișnuit. Te rog, transmite-i lui Simion un cadou de rămas bun din partea mea. Speram să-l întâlnesc aici, dar, se pare, nu este destin. Va trebui să lucrezi temporar ca poștaș. Maria nu a avut timp să înțeleagă nimic, iar ea și-a amintit doar atunci când a văzut în mâinile ei o cutie mică. Iar Mila deja cobora scările și se grăbea spre mașina ei. Mai erau 10 metri până la mașină, când Mila a scos cheia și a apăsat pe buton, iar apoi, dintr-o dată, a călcat cu călcâiul drept în crăpătură și a căzut. Un trecător care trecea pe lângă ea i-a întins o mână. A condus-o până la mașină. Mulțumindu-i pentru ajutor, Mila s-a întors, a zâmbit strâmb, i-a arătat Mariei un gest obscen, s-a așezat în mașina ei și a plecat. Maria a scos telefonul, a citit mesajul de la Simion. Se scuză că nu reușește să o ia. A scris că o va aștepta lângă casă. A propus să-l ia cu el pe fiu și să meargă undeva împreună. În timp ce mergea acasă, Maria a aruncat câteva priviri la cutia strălucitoare. Vocea interioară îi sugera să se pregătească pentru noi încercări. După comportamentul Milei, și-a dat seama imediat că a pregătit o neplăcere. Opriți la semaforul roșu, mâna ei tângea să deschidă capacul și să vadă ce este înăuntru. Dar nu a vrut să invadeze din nou spațiul personal al lui Simion. Nu dorea să calce din nou pe aceleași greble și să înceapă o relație din neîncredere. Salut! Pentru cine este cadoul? Simion a sărutat-o pe Maria pe obraz. În mâinile lui avea 2 buchete, iar sub braț ținea o cutie cu o cale ferată de jucărie. Mila m-a întâmpinat după muncă și m-a rugat să-ți transmit acest cadou ca amintire. De pe fața lui a dispărut imediat zâmbetul. Simion s-a uitat la cutie. Fără să spună un cuvânt, a aruncat-o neglijent pe bancheta din spate și, fără să observe sprâncenele ridicate de uimire ale mașinii, i-a întins flori. Mi-a fost dor de tine. Hai să luăm băiatul. Să lăsăm mama să se odihnească. Dar dacă ea își va exprima dorința de a merge cu noi, eu, desigur, nu mă opun. Vom merge la un centru de distracții. Am luat-o pe Maria de cot cu grijă. Nu aveam de gând să mă grăbesc, dar totuși nu mai puteam de nerăbdare să aud răspunsul ei. Te-ai gândit la propunerea mea? Am avut o echipă de curățenie în apartament toată ziua. Dacă ești de acord, nu vom merge nicăieri astăzi, ci vom strânge lucrurile. Ca să nu te răzgândești, iar eu să te duc la mine cu băiatul. Din buzele strânse i-a scăpat un suspin. Era rușine să recunoască, dar ea s-a gândit la asta toată ziua. Pe de o parte, era înfricoșător, dar pe de altă parte, înțelegea că merită să încerce pentru băiat. Iar mama a convins-o toată seara trecută să accepte propunerea. Nu vrei să vezi ce ți-a dăruit Mila? Simion a deschis mașina, a scos cadoul. I-a dat cutia Mariei. Uită-te! Nu am secrete de la tine. Voiam doar să termin gândul și să spun că nu voi mai ascunde nimic de ea, dar m-am oprit brusc. Ce prostie! A întors privirea spre fața palidă a Mariei. Am spus câteva cuvinte drăguțe despre Mila, am închis cutia și, dând un râs sarcastic, am aruncat-o neglijent sub roțile mașinii mele. Simion, Mila e însărcinată? Maria abia a reușit să scoată cuvintele din ea. Ce naiba? Mutare? Să se descurce cu sentimentele ei. Cine știe, poate se va întoarce la Mila pentru copil, iar ea va rămâne din nou înșelată. Sunt sigur că minte. Nici nu am de gând să reacționez la provocarea ei. Să facă tot ce vrea. Eu mi-am făcut alegerea și nu mă voi răzgândi. Simion a dat din cap și a strâns buzele într-o linie subțire. Ce ticăloasă! A gândit totul. De îndată ce am spus că te iubesc, imediat ne-a dat un răspuns. Nu o cred. Nu va obține un răspuns de la mine. Simion vorbea calm, iar Maria tremura. Simion s-a aplecat, a atins-o cu buzele pe obraz. Mila, te rog, nu te lăsa provocată de ea. O poți înțelege pe Mila, s-a supărat pe mine,
A vrut să se răzbune. Nu o cred. Să facă ce vrea. Nu am de gând să o sun sau să-i scriu. I-am spus șoptit la ureche. Simion, așa nu se poate? Dar dacă nu minte? Maria a tăcut brusc. Nu voia să dezvolte acest subiect. Maria, repet încă o dată. Te iubesc. Crezi în mine? Nu-mi pasă de Milat, chiar dacă este într-adevăr însărcinată, sunt problemele ei. Să dovedească mai întâi că este copilul meu. Maria tăcea. Voia să spună, dar nu-i venea să vorbească. Se uita la Simion cu o privire speriată. Părea că în acel moment a încetat să respire. Simion și-a băgat mâna în păr, i-a răsfățat coafura, a respirat din nou. Se uita la Maria cu o privire care părea că depinde de răspunsul ei întreaga lui viață. Vreau să cred. S-a lipit de pieptul lui. Dar nu-mi iese bine. Încercând să-și stăpânească lacrimile, s-a uitat la el. Timpul părea că s-a oprit. Maria nu știa cât timp au stat așa. Vecinii treceau pe lângă ei. Unii salutau, alții zâmbeau, încercând să nu le strice idila. Hai să mergem acasă. E suficient despre Mila, avem lucruri mai importante de făcut. Ne așteaptă băiatul. Simion a tăcut o minută, ca și cum se gândea cum să-și exprime mai bine gândurile. Nu mergem la centrul de distracții. Acum strângem lucrurile și ne mutăm. Refuzurile Mariei nu sunt acceptate. Vreau și eu să fiu mereu lângă copilul meu. Maria părea că a fost trecută printr-o mașină de tocat carne. Avea puterea doar să încline din cap. Ei bine, excelent. Hai să strângem lucrurile. Simion a zâmbit. Telefonul a sunat. Simion l-a scos din buzunar. Văzând pe ecran fața Milei, a închis apelul și, fără să se gândească, a trimis numărul în lista neagră. A luat-o pe Maria de mână. Nu avem timp să ne distragem cu tot felul de prostii. Nu-i așa, draga mea? Așa e. A răspuns Maria, tastând pe interfon numărul apartamentului. Fața Irinei Sergivna s-a umplut de un zâmbet mulțumit. Ron, uită-te cine a venit la noi. Mama a observat timp de 30 de minute. Nu era greu să-și dea seama că între Maria și Simion lucrurile nu stau atât de bine pe cât și-ar fi dorit. Ieri seara a încercat să ajungă la fiica ei. A explicat popular, ca să-și bage mândria undeva departe. Și pentru băiat să accepte propunerea lui Simion. Aflând povestea despărțirii lor stupide, Irina aproape că s-a aruncat în apărarea viitorului ginere. De câteva ori pe parcursul serii a repetat că bărbații buni nu se găsesc pe drum. În viață este important să nu pierzi șansa care uneori apare odată. Văzând pe fereastră că fiica ei a făcut din nou buze, abia s-a abținut să nu iasă pe balcon și să nu-l invite pe Simion în vizită. S-a liniștit abia când el a intrat în apartament împreună cu Maria. Irina Sergivna, asta e pentru tine. I-a întins un buchet de flori. Văzându-le pe Ron, s-a așezat în fața lui pe genunchi. Fiule, asta e pentru tine. Rom s-a uitat la mamă, a întors privirea spre bunică și abia după ce a primit aprobarea lor, a luat cutia și a început să o examineze. Irina Sergivna, noi venim pentru lucruri. Maria este o fată isteață, nu m-a ținut mult cu promisiunile, a acceptat mutarea. Simion a îmbrățișat-o pe Maria de talie, a tras-o spre el, a sărutat-o pe frunte. Ei bine, stăm la ușă. Intrați, dragi oaspeți. Vă voi hrăni acum, iar apoi o voi ajuta pe Maria să strângă lucrurile. Irina Sergivna a început să vorbească repede, invitându-le pe Simion în casă. Nu arăta, dar sufletul ei jubila de bucurie. Slavă Domnului că totul a ieșit atât de bine. Nu degeaba a petrecut ieri seara, în loc să se uite la un serial, vorbind cu fiica ei. Ei bine, să ne așezăm pe drum? Ochii erau umezi. De fapt, nu putea să-și dea seama de ce voia să plângă mai mult. Pe de o parte, se bucura pentru fiica ei, pe de altă parte, se îngrijora că rămâne singură. Înțelegea că nu va duce dorul. În fiecare dimineață tinerii îi vor aduce nepoțelul, iar seara îl vor lua. Irina era de acord cu orice. Numai să le iasă bine copiilor, iar nepoțelul acum știa că are un tată. Ei bine, e timpul să plecăm. După un minut de tăcere, Simion s-a ridicat primul. Nu mai putea de nerăbdare să-și ia familia acasă. A pierdut deja o grămadă de timp. Nepotul împlinise deja 3 ani, iar el abia îl vedea pentru a doua oară în viața lui. Nu se putea ierta că a arătat slăbiciune și nu a căutat-o pe Maria atunci. Simion a luat valiza, geanta cu jucării. Maria a luat un pachet mare,
iar geanta sport a pus-o pe umăr. Irina Sergievna, împreună cu nepoțelul, a închis ușa și, luând în mâini un pachet cu produse, pe care Maria refuza cu desăvârșire să-l ia, a ieșit după tineri. Nu cumva această ticăloasă nu i-a dat testul lui Simion? Neputând să-și scoată telefonul din mână, se gândea Mila, nu se poate. Maria este genul care ar fi îndeplinit cu siguranță sarcina. Mila era 90% sigură că Simion în acel moment se juca cu testul în mâini și nu știa ce să facă mai departe. Ciudat. Mila a sunat din nou numărul lui. Realizând că Simion nu vrea să vorbească cu ea, a pornit mașina și a mers singură la el acasă. În interior, totul tremura de frică și anticipare pentru întâlnirea viitoare. Nu cumva nu a crezut? Va trebui să facă astfel încât Simion să nu aibă nicio îndoială. Bine că Angela este specialistă în aceste lucruri, i-a sugerat cum trebuie să se comporte. Văzând de la distanță mașina lui Simion, Mila s-a uitat în oglindă. Totuși, Angela a avut dreptate. A făcut-o să-și scoată tocurile și să-și spele toată cosmetica de pe față. Acum nu se recunoștea. Nu a ieșit imediat. A observat cu un interes autentic cum Simion, deschizând ușa din spate, a luat copilul în brațe, a ajutat-o pe Maria să iasă din mașină, a deschis portbagajul, a scos valiza. Ce prostie! De unde a apărut copilul? Nu cumva s-a îndrăgostit atât de tare de ea încât este gata să-și schimbe propriul copil cu unul străin și cu mama lui nepricepută? Ei bine, ce idiot! Cu siguranță a îmbătat-o cu ceva. Mila nu găsea alte explicații. Maria, i-ați dat cadoul meu lui Simion? Fără să mai aștepte o clipă, Mila a ieșit din mașină. În poșetă, pentru orice eventualitate, mai avea un test. Așteptându-le pe Simion, a gândit multe, dar când l-a văzut lângă un copil străin, toate gândurile i-au ieșit din cap. Mila se uita cu ură la copil, simțind cum îi îngheață mâinile. De mult nu s-a simțit atât de prost și nesigur. S-a apropiat de Simion aproape de tot. Voia să strige cu voce tare și să-i explice omului că așa nu trebuie să fie, dar a fost atât de surprinsă încât nu a putut să deschidă gura. De ce ai venit? Nu te gândi să faci o isterie, căci te cunosc. Simion a dat din cap cu uimire, s-a retras înapoi. Fără să-i acorde atenție, a scos din portbagaj o altă geantă. De ce ai venit? A întrebat ea bâlbâindu-se. Să-ți spun că aștept un copil de la tine, a spus Mila pe un ton scăzut. Am spus-o. Simion, în sfârșit, a pus gențile pe pământ și s-a uitat la Mila, ea încă nu putea înțelege esența întrebării. O deranja indiferența lui Simion. Nu cumva îi este indiferent? Nu se poate. Simion nu este așa. Nu vrei să-mi spui nimic? Mila a întors privirea spre Maria, apoi spre băiat, care, fără să observe adulții, se uita cu interes la locul de joacă și o trăgea pe Maria spre el. Nu, a răspuns Simion cu indiferență, și cu răspunsul lui a terminat-o complet. Ieri ți-am spus tot. Dacă ai uitat, nu-mi este greu să repet. Te iubesc pe Maria, iar noi avem un băiat minunat. Simion s-a apropiat de Ron, s-a așezat pe genunchi, l-a mângâiat cu bâlâândețe pe cap. În acel moment, Mila a fost la un pas de a plânge și a regretat din nou că acum 2 luni a făcut o greșeală iertabilă. Dacă ar fi știut, nu ar fi acționat atât de imprudent. Ce prostie! Prin acțiunile ei și-a semnat sentința. Fiule, astăzi eu și mama nu avem timp, trebuie să ne organizăm lucrurile. Iar mâine vom ieși la plimbare. Ne-am înțeles? Suflând greu, Rom a dat din cap aprobator și abia după aceea a rupt privirea de la copiii care alergau pe terenul de joacă. Fiule? Mila a rămas cu gura căscată, se uita la copil de la picioare până la cap și nu-i venea să creadă urechilor. De ce te miri atât? Da, acesta este băiatul nostru cu Maria, a spus Simion cu mândrie. Dar eu? Uite, eu sunt însărcinată. Cu mâinile tremurânde, Mila a desfăcut geanta, a scos testul. Pune-le deoparte. Privind cu dezgust cele 2 linii clare, Simion l-a luat pe fiul în brațe, iar cu cealaltă mână a îmbrățișat-o pe Maria. Fă ce vrei. Nu-mi pasă. Vrei, naște, vrei, nu naște. Dar te avertizez de la început. Eu și Maria ne vom căsători în curând și nimeni nu ne va opri. Așa-i, iubita mea? Simion a strâns-o și mai tare pe Maria la piept, a înclinat capul pentru a auzi răspunsul. Când a auzit da, a dat din cap aprobator și a sărutat-o din nou pe frunte. Iar ție, Mila,
Îți recomand să fii atentă și data viitoare când îi vei arăta tânărului tău testul de sarcină, să nu împrăști documentele pe unde apuci. Crezi că nu știu că recent ai făcut avort? Gândește-te bine dacă merită să continui această discuție inutilă. Mila mergea în mașină și, ca un papagal, repeta cu voce tare cuvintele lui Simion. În fața ochilor îi apărea din nou imaginea când el se făcea că este un tată fericit al unei familii nobile, își lua fiul în brațe și o îmbrățișa pe Maria. Ce a găsit el în ea? O persoană obișnuită. Nu are nimic special, o șoarece cenușie obișnuită. Mila a lovit cu putere volanul, dar nu s-a simțit mai bine. Ce mult și-ar fi dorit să fie doar un vis prost. A suspinat greu. Nu-i păsa că Simion a prins o minciună. El, la rândul lui, părea că este mai bun. Fără să se gândească, a aruncat-o din viața lui și s-a concentrat imediat pe cea care nu este nici pe departe egală. Mila a zâmbit amar. Să se joace de-a familia. Să-l vedem peste o lună. Se consola, ștergându-și cu mâneca lacrimile care totuși ieșiseră la iveală. Au trecut 2 luni. De ce se întâmplă așa în viață? Mila era sigură că între Simion și Maria nu va ieși nimic, iar el s-a căsătorit cu ea ieri. A aflat despre asta de la o cunoștință comună, aproape că a murit de inimă frântă. A plâns toată noaptea în pernă, iar dimineața a scos o sticlă de vodcă din bar și, până nu a golit-o, nu s-a liniștit. În acest timp, Mila a mers de câteva ori cu mașina la casa lui. De la distanță a observat cum Simion se joacă pe terenul de joacă cu fiul său. După fața lui fericită, nu se putea spune că este obosit de viața de familie. În astfel de momente, starea de spirit se schimba cu viteza unei reacții în lanț. La început nu voia să trăiască, apoi se aduna, visând să se răzbune. Să cunoască un băiat bun, să se căsătorească și să strălucească de fericire. Dar, din păcate, nimic nu ieșea. Pe drum întâlnea doar niște idioți. Și nici măcar ei nu-i ofereau nimic serios. Poate că este vina ei. Îi compara mereu pe toți cu Simion, iar apoi se revolta. Pentru că bărbații normali au fost deja luați, iar cei care se apropiau de ea erau rușine să-i compare. După astfel de plimbări, Mila se întorcea acasă, își ascundea ochii plini de lacrimi de părinți și înțelegea că și-a ratat fericirea. Iar să devină fericită fără Simion era puțin probabil. Mila a tresărit. Sunetul telefonului mobil a întrerupt tăcerea. Salut, Angela! S-a întâmplat ceva? La telefon se auzea un plâns apăsat, care trecea treptat în plâns. Sunt la spital. Ieri m-au adus cu ambulanța. Am pierdut copilul. Angela a tăcut brusc. Mila nu știa ce să spună în astfel de cazuri. Ce poți spune? Angela, fii puternică. Tu și Pașca sunteți tineri. Totul va merge bine. Nu va merge nimic. Se pare că el nu m-a iubit niciodată. Am descoperit din întâmplare în telefonul lui o conversație cu cea de care l-am despărțit. I-a mărturisit dragostea și a scris că imediat ce voi naște, mă va părăsi. Angela a început din nou să plângă, dar s-a străduit să se adune și a continuat. Când am citit conversația, nu am știut ce să fac, m-am aruncat asupra lui cu pumnii, iar apoi m-a apucat brusc rău. În general, nu am reușit să salvez copilul. Când ies din spital, voi depune imediat cererea de divorț. Angela a suspinat greu, de parcă și-ar fi descărcat povara grea de pe umerii ei fragili. A, ce nefericite suntem, Mili, a concluzionat ea. Mila nu a răspuns nimic, doar a dat din cap în tăcere. Au ieșit din ușile oficiului stării civile frumoși și incredibil de fericiți, păreau acele cupluri ideale care se vor îmbătrâni împreună. În afară de părinți, la înregistrare au venit să-i felicite colegii de muncă ai Mariei. Irina Sergivna stătea lângă naș, se uita la nepoțel, pe care tatăl lui Simion nu-l lăsa din brațe, și era absolut sigură că evenimentele care se întâmplă în viața noastră nu sunt întâmplătoare. Simion s-a dovedit a fi un soț grijuliu și un tată excelent. În ciuda despărțirii, copiii au reușit să depășească totul și să se reunească din nou. Irina Sergivna i-a binecuvântat pe tineri. Dumnezeu să le dea fericire, a șoptit ea. Maria și Simion au plecat în luna de miere direct din restaurant, unde oaspeții puțini sărbătoreau modestul lor eveniment. Au vrut să-l ia cu ei pe Ron, dar părinții i-au convins să-l lase acasă cu bunicii, care încă nu puteau crede că au un nepoțel atât de mare. Iar Maria s-a simțit rău în avion, a avut grețuri fără încetare. Simion era foarte îngrijorat, iar în geanta Mariei se afla un test cu 2 linii. Vroia să împărtășească această bucurie soțului ei puțin mai târziu.
să-i ofere cadoul pe malul oceanului, într-o atmosferă romantică. Dar pentru ca Simion să nu nebunească de frică pentru sănătatea ei, a fost nevoită să-i dezvăluie adevărul în avion. Maria, te iubesc, a șoptit Simion, uimit de bucurie. În timp ce ea stătea în scaun într-o stare semi-inconștientă și visa doar să aterizeze cu bine. Și eu te iubesc, a șoptit ea înapoi și, în ciuda stării ei, a încercat să zâmbească. Lipindu-se de soț, a suspinat și, abia mișcându-și limba, a întrebat, pe cine vrei mai mult, fetiță sau băiat? Simion și-a trecut mâna prin păr și, fără să se gândească, a spus, mie îmi este indiferent, atâta timp cât copilul se naște sănătos.